Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou video. Acum am ajuns la fântâna lui Botorog, ce se află în dreapta mea aici la cruce. Sunt în Parcul Național Piatra Craiului. Este sâmbătă dimineața, 9:30, iar eu de aici mă îndrept spre prăpăstile Zărneștiului. După cum observați, este foarte multă lume aici. Ce faci, cuțulică? Haide, băiat! Foarte multă lume aici, abia am găsit un loc unde să parchez și eu puțin mai în spate. Da. Vremea este numai bună, răcoare, frumos. Bineînțeles, sunt la munte, ce mi se pare normal. Aceasta este fântâna lui Botorog. Până la prăpăstile Zărneștiului am de mers aproximativ o oră, din ce înțeleg eu după hărțile Google, sau puțin mai mult de atât. Haideți cu mine. Ia uitați aici, loc de parcare. Dacă știam aseară aici campam. Apropo, aseară am dormit la Plaiul Foii. Nu știam că poți intra cu mașina până aici. Foarte bun locul. Și să vedem ce spune această pancartă. Parcul Național Piatra Craiului. Avem aici trasee. Speciile de plante caracteristice pădurilor de foioase. Păsări. Înțelegeți ideea. Pădurile dacice de foi. Aici am un semn care ne spune că drumul se blochează la un moment dat. Au început să mai apară oameni. Unii vin, alții se duc. Cei care au fost mai matinali decât mine deja se întorc după traseu. Traseul, după cum observați, este ușor. Este vorba despre un drum forestier. Nu cred că se urcă. Nu cred că e un traseu greu. Ce frumos ar fi arătat aici cu râul curgând. Dar uitați și voi, acolo este o conductă. Cineva captează apa după acest râu. Și nu numai după acesta. Încă un loc de parcare aici. Aici în față cred că sunt cei cu taxa 10 lei și după aceea o barieră care ne arată că nu putem continua cu mașina. Atenție, frecvent căderi de pietre. Practic de aici încep prăpăstile Zărneștiului, cum se numesc, sau cheile Zărneștiului. Este vorba despre același lucru. Lipsește, clar, lipsește râul. Ia uitați și o peșteră aici. Dar din păcate sau din fericire este închisă cu niște gratii. Probabil pentru ca lumea să nu se aventureze acolo. Este destul de greu să urci. Frumos, ce să zic. Îmi place. Ia uitați, altă peșteră asta e deschisă.
frumos, n-am ce spune, chiar spectaculos. Îmi place mult și bate vântul. Este un curent plăcut aici, parcă este dat drumul la aer condiționat. Sau mai puternic decât aerul condiționat. Wow. Foarte frumos. Încă o peșteră aici. Sau cel puțin seamănă cu una. Deocamdată m-am pus 5 minute aici pe o piatră să mă odihnesc și eu puțin. Aici. 3. Toată lumea și cu biciclete pe aici pe traseu. Foarte bine. Ia să vedem dacă se poate intra aici sau... Este doar așa de formă. Da, nu se poate intra. Iar dacă se putea intra, probabil era închisă. Când este gratis. Ia uitați ce de turiști în spate. Dacă m-am odihnit și eu 2 minute, am fost prins din urmă. Iarăși. Un panou informativ cu păsări, buvnițe, acvilă, etc. Cocoși de munte. Specii de pești. Amfibieni și reptile, da, da. Pești. De unde pești? Pe unde să mai note? Salvamont, Zărnești. Din ce înțeleg eu, pe aceste stânci vin și se cațără alpiniști. Ce părere aveți? Se aude pe aici ceva, niște crengi rupte, ceva de genul. După 10 minute de mers înainte de la punctul de salvament, îmi dau seama că traseul se oprește aici. Bine, nu traseul, cheile Zărneștiului. Vedeți și voi că nu mai sunt stânci nici pe stânga, nici pe dreapta. De fapt, stânga și dreapta. Așa că eu mă întorc. Mai sunt turiști care au mers înainte, dar probabil vor să facă alt traseu. Nu-mi dau seama. Am mers de la fântâna lui Bodorog până unde mă aflu acum, undeva la 50 de minute. Un traseu foarte ușor, îl poate face oricine, practic, mergi pe un drum forestier. Încă o dată acest peisaj frumos, de la cabana Salvamont. De aici începe și curge apa. Nu-mi dau seama cum exact, nu se vede, dar observ pe partea asta, că vedeți, este o țeavă, o conductă. Iar până la mașină, nu știu, mai am 5 minute de mers.
Am făcut o scurtă oprire la mausoleul de la Matiaș, ce se află la 11 km de Câmpul Lung spre Brașov. Eu vin din direcția Brașov-Bran, iar în acea direcție este Câmpul Lung. Ca idee, și haideți să vedem și noi cum arată în interior, despre ce e vorba. Aici un tun pe partea stângă, un tun pe partea dreaptă. Chiar îmi place cum arată acest monument dedicat eroilor. 6 lei intrare. 2 secunde. Taxa pentru vizită costă 6 lei și se începe cu muzeul. Aici sunt redate scene din timpul războiului. Arată, de exemplu, ia să vedem aici, este un gradat și cu un soldat. Punct de comandă. Așa. Și aici, dacă vedeți, se reprezintă o scenă din război. Practic, aici erau soldații români în tranșee. A venit cineva să ne explice chiar. Deci încercăm să redăm atmosfera de primul război mondial. Mausoleul care urmează să vizitați este dedicat în cinstea eroilor care au căzut în luptele de aici de la Matiaș. În luptele de numire a mausoleului de la Matiaș. Acolo avem un punct de comandă cu toate cele necesare. O hartă, telefonul de campanie, grenadă de mână, felinar, coș de merinde, ofițerul cu ordonanța lui și cu armele din detare. De aici plecau ordinele de luptă în tranșee, pe front. Și eu vă voi prezenta aici o simulare a unei scene de luptă. Puteți filma, nu durează mult, cam 2 minuțele. Super. Sper să vă placă. Foarte tare. Mulțumim și noi! Foarte frumoasă redarea scenei. Chiar mi-a plăcut. Iar acum urcăm la mausoleu aici. Pentru onoarea patriei și a drapelului, pentru făurirea unității României, noi am apărat cu bărbăție și credință în victorie până la suprema jertfă Pământul Sfânt al Țării, lăsându-vă vouă generațiilor viitoare o națiune liberă și independentă. Da, Pământul Sfânt pe care noi l-am lăsat de băieți buni ce suntem la rândul nostru, altora. Și pământul și zăcămintele. Ne plecăm cu venerație în fața sacrificiului suprem al bravilor eroi ai neamului, apărători de demni și viteji ai ființei noastre naționale, iar la chemarea patriei vom ști să ne jertfim și noi pentru păstrarea independenței și suveranității României. Da. Suveranitatea s-a vândut. Nu de către populație, ci de către conducere. Pe vremea lui Băsescu, dacă nu știați. Foarte frumos peisajul.
Hai să mergem sus. 1916-1918. Foarte frumos făcut, un mozaic. Dacă observați, s-a muncit mult la această lucrare. Aici este un soldat venit pe front. Iar aici familiile care își așteptau soldații. Se urcă pe o parte, nu știu exact unde, dar știu că jos sunt toate semintele soldaților. Nu, aici este închis. Iar aici coborâm la o seminte. V-am adunat aici eroii munților, dealurilor sau câmpiilor Moșcelului și Argeșului, ca un pios omagiu pentru vitejia de a plămădi din sângele vostru împreună cu alți fii țării întregirea neamului românesc, glorie nemuritoare. Și uitați aici, aceste liste pe care le vedeți aici, să fie listele celor picați în război. Oricum, foarte frumos. Aici Maica Domnului, cu Iisus Hristos, aici Iisus Hristos, iar aici Sfântul Gheorghe, care învinge balaurul. Și aici sunt osemintele lor. Haideți să vedem cum pot să vă arăt eu. Așa. Eu văd și un craniu aici. Ia uitați. Dumnezeu să-i odihnească. Cam atât. Așa este peisajul de aici sus, foarte frumos înainte să plec, încă o dată. Merită făcut o scurtă oprire pentru a vizita acest loc, măcar ca și omagiu pentru soldații ce au picat la datorie și pentru cei care au luptat. Aici în parcare câteva tarabe ce vând tot fel de suveniruri. Chițibușuri de-astea tradiționale sau păpuși și eu vreau să văd dacă găsesc să-mi cumpăr ceva de mâncare. Cred că e un restaurant sau terasă aici în spate. Aș mânca 2-3 mici așa, repejor. Ia să vedem. N-am mai stat să mănânc acolo. M-am gândit să fac o scurtă pauză în câmpul lung Moșcel pentru a mânca. Tocmai ce am parcat mașina și mă îndrept să caut pe aici un loc, un restaurant, o terasă, ceva. Aici primăria din centru. Câteva blocuri. Centrul este frumos. Eu am ceva amintiri aici prin câmpul lung Moșcel. Dacă observați, aici este un hotel, vă arăt imediat. Hotel Moșcelu. Observați acele două antene. Am contribuit și eu la montarea lor. Asta acum, nu știu, mai bine de 15 ani de zile. Am lucrat o scurtă perioadă la cu alpiniști utilitari. Eu nu stăteam în coardă, ci doar ajutam acolo sus, pe acoperiș. Și am dormit în acest hotel și tot aici am lucrat. Cât de tare mi se pare să revăd aceste locuri după mulți, mulți ani de zile. Am impresia că această clădire, acest conac a fost renovat. În ce mi-amintesc eu, parcă era într-un stadiu destul de rău. Sper să nu mă înșel.
În rest, totul arată ca și înainte. O să caut un fast food pe aici, în apropiere, să văd dacă găsesc. Iarăși țin minte că era unul aici prin zonă. Sper să mai fie, dacă nu, apelez la hărțile Google și tot voi găsi. Hai să fie într-un ceas bun! Exact cum spuneam, fast food-ul încă este aici, este în partea stângă imediat. Dar eu m-am oprit la un restaurant, și anume la un băiat și o fată. Hai să vedem ce găsesc în meniu. Pizza, paste, salate, specialități. Mi-am comandat o ciorbă de burtă care arată foarte bine, cu smântână și ardei și o apă minerală. Asta la 750 ml. Uite ce dezmântână mi-a pus aici. Ia. Da, bună și smântână. E de-aia vărsată, cred, îmi place. Să pun și niște oțet. Imediat vă spun și cum e. Foarte bună, delicioasă chiar. Nici ce zic, s-am poftă. Haideți să vă arăt acum, total 41 de lei. 11 lei apa minerală, 2 lei ardei iute, 18 lei ciorba, 4 lei pâine, 6 lei smântână. Deci vine 18 lei ciorba și smântâna cu pâinea și cu ardeiul 12 lei. A făcut ciorba de 30 de lei. Și cu apa 11,41 de lei. De bun a fost bună, da? 40 de lei o ciorbă și o apă. Puțin cam mult. Ținând cont că sunt într-un orășel simplu, nu-i turistic. Ce părere aveți? Ei pun în meniu acolo 18 lei ciorba, zici că e bine, dar la sfârșit când faci socoteala, de fapt e 30 de lei. Aia e. Am intrat pe Trans Făgărășan, am trecut de baraj, de barajul Vidraru, foarte mare aglomerație acolo, și am oprit să mănânc niște mici, pentru că nu știu dacă mai găsesc magazine pe traseu, iar eu în seara asta noptez pe aici, pe undeva pe lângă lac, vreau să caut un loc, să văd dacă găsesc, și cred că asta e ultima mea masă. Cred, nu știu. Apropo, micii sunt foarte buni. 6 lei micul, e în regulă, zic eu. Uita și ursul. Deci când am văzut că s-a făcut șir aici de la mașini, mi-am dat seama sigur că trebuie să fie ursul. Ursul a cerșit. Și erau și la intrare pe Transfăgărășan doi pui, dar nu am oprit să-i filmez. Ursulică, ce faci, tată? Tată, cât de frumos e. Uite cu motoarele. Uitați și voi. Acolo pe undeva este ieșirea din tunel,
și cabana Bâlea și lacul Bâlea este o aglomerație mare, mare, rău de tot. Nu ai unde să parchezi, nu ai ce să faci, aș fi oprit și eu, dar din păcate nu se poate. E bine că am găsit aici un loc unde să parchez și să filmez acest peisaj splendid, unic, pe care, bineînțeles, mulți dintre voi îl cunosc. Orică ați venit aici la fața locului, orică l-ați văzut la televizor sau pe internet. Superb! Și haideți să vă mai arăt un loc unde mă gândesc să campez. Am văzut aici foarte multe corturi, rulote. Într-adevăr, Transfăgărășanu este ceva unic în lumea asta. Mașini parcate, rulote, autorulote. Ia uitați-l cu cortul sus pe bagaj, frumos. S-a băgat cu rulota acolo. Și cortul. Foarte tare. Drumul duce aici la niște oi. Cred că acolo doarme ciobanul noaptea. Dar oile... Asta, micu, nu vrea să fie filmat. Am parcat mașina aici la resortul Bâlea Waterfall. De aici se ia telecabina către lacul Bâlea. Și vreau să înaintez puțin să vă arăt și cascada de aici. Cascada Bâlea, da, ăsta-i traseul, spre o oră. 30 de minute. Și azi e super complicat, super, e complicat. Nu am de gând să urc. Din ce înțeleg de la lume, pe aici, că ar fi vreo oră, nu doar 30 de minute, și că e complicat. Ceasul e aproape 8. Dar... aici un râu frumos. Hai să-l vedem și noi. Vreau să mănânc și eu gogoaș, un langur și eu. Languș, plăcintă, lespede. Da, o plăcintă ar fi mai bine. Ia să vedem ce are. Plăcintă cu brăză sărată, brăză dulce, cartofi. Clătite și languș. Sunt și expuse frumos. Ce bine arată. Chiar nu știu ce să aleg. Între timp a trecut o noapte.
M-am întors la locul de campare prezentat mai devreme. Nu am mai filmat aseară pentru că se înserase. Aici am dormit eu. Am dormit foarte bine. Liniște totală. Cu toate că exact aici lângă mine mai erau încă două mașini dube de-astea convertite în autorulote. Aici mai era o rulotă. Foarte liniștiți oamenii, fără muzică. Și dacă stăteam afară la o bere sau la o vorbă, abia că îi auzeam. Au mai rămas câteva mașini campate. Urmează să plec și eu. Dar până atunci vreau să trag o concluzie despre Transfăgărășan, mai ales despre venitul în weekend pe Transfăgărășan. Eu sincer, dacă știam că va fi atât de aglomerat ieri, și anume sâmbătă, probabil că nu aș fi venit. Inițial, eu am vrut să campez undeva lângă lacul Vidraru, să rămân acolo o noapte și încă o noapte să o petrec în partea aceasta. Dar la Vidraru era plin, nu am găsit locuri unde să campez, cu toate că erau ocupate, la baraj era foarte multă lume, pe traseu aglomerație, nu recomand a se vizita în weekend, dar na, acum fiecare după posibilități. În rest, merită vizitat, este o experiență unică. Exact aici, în spatele meu, pe undeva pe acolo, se află lacul Bâlea, situat la 2000 și puțin de metri altitudine. Transfăgărășan la fel, la 2050 este altitudinea maximă la care se află, cu 100 de metri sub Transalpina, un loc unic. Pe Transalpina nu am fost, dar am de gând să merg și acolo. Ce să spun, mi-a plăcut, acum mai stau, mai strâng chestiile aici și mă îndrept spre Cârtișoara. Practic, pe acolo se iese din Transfăgărășan când intri pe la Curtea de Argeș. Acestea fiind spuse, oameni buni, eu vă salut de aici, dintre munți. Vă urez o zi cel puțin la fel de frumoasă ca a mea. Iar până data viitoare, sănătate, numai bine la toată lumea.